Știință! Bine, ne revedem într-un nou sezon Știința altfel din fizică! Călătoria în lumea cunoașterii continuă! Descoperim acum fenomene fantastice din fizică de clasa 8-a! Am ajuns într-a 8-a, vă vine să credeți? Știi că asta... Wow, nici nu intrăm bine în lecție, că am deja o provocare pentru tine. Se numește ghicește acțiunea. Pentru asta trebuie să-ți scot ochelarii ăștia. Hai, poate mă lași fără ochi. Trebuie să te leg la ochi. Poate să not părul. Au! Pardon. Dar stai că... Ați... Îmi scoți de... ochii, intră pe la ce să mai pot? Stai! Au! Degetul meu rup! Au un deget rup! Degetele în urechi, spuchii. Vezi ceva? Cum să văd? Auzi? Da. Păi nu trebuie să auzi, bagă-le mai mult. Acum auzi? Foarte încet. Perfect, foarte bine. Auzi, dar cum mai stau așa? Mai stai, zi-mi ce fac. Alo. Din astea portocale, ce-a cu portocale? Cât ai? Portocale. Bravo, Spooky! Ai așa răbdat. E? Da! Fuuu! Ai, nu știu, miroase ceva în sură. Fuuu! La sobă. Am simțit un vânt în față, nu știu ce ai făcut. Fuuu! Iac. Bun. Cum poți să te... Uite, ce ai ghicit? Portocală, fum în sobă. Cum de ai știut tu tot ce am făcut eu dacă ai fost legat la ochi și ai avut urechile asupra? Am auzit 10%, dar n-am auzit când ai dat foc la ceva ce drept, dar am simțit cu mirosul. Mirosul, nu-i așa? Ne rămâne mirosul. Ce crezi că am făcut eu aici? Am folosit portocale. Sucul de la portocală e o substanță lichidă, solidă sau gazoasă? Lichidă, evident. Am folosit oțet de la Olimpia. Oțetul de la Olimpia e o substanță lichidă, solidă sau gazoasă? Lichidă! Și am folosit fum. Fumul e o substanță solidă, lichidă sau gazoasă? Deci am folosit lichide și... solide! La gaze m-am abținut. Trebuie să faci pârți, spune! Materia este formată din particule minuscule aflate în mișcare. Este vorba despre pătrunderea moleculelor unui corp printre moleculele altul corp sau substanță. Păi și care e corpul prin care au pătruns moleculele de suc de portocale sau fumul de la lumânare? Păi cum, nu știi care e corpul? Păi cum nu știi? Nu ți amintești de la chimie din clasa a 7-a, corp sau substanță? Carina! Salutare tuturor! Astăzi am venit la voi ca să vă pun o super întrebare. Din ce este format universul? Bună întrebare! Răspunsul găsim chiar în manualul de chimie din clasa 7-a. Universul este format din materie. Iar materia este formată din substanțe. Și porțiuni limitate din substanțe sunt, ce credeți, corpuri. Dar nu corp din ăsta, bineînțeles, așa. Ba da, și corp din ăla. Ah! Adică un corp așa ca această monedă, de exemplu. Această monedă este făcută din substanța numită aluminiu și ea este un corp. Pentru că are un volum bine determinat și o dimensiune exactă. Carina, mai poți să ne mai dai un exemplu de corp și substanță să înțelegem mai bine? Bineînțeles. Apa din pahar este un corp, iar apa în univers este o substanță. Da, exact, îți amintești, nu? Asta e fenomenul de pătrundere a moleculelor unui corp printre moleculele altui corp. Știi cum se numește? Sigur că da! Difuzie! Difuzie! Iar difuzia apare în toate stările ei de agregare. Hai să facem un experiment! Hai să facem un experiment! Pentru acest experiment avem nevoie de două borcane, colorant alimentar, apă fierbinte, mare grijă, trebuie să fim însoțiți de adulți, apă rece și un pai. Spooky, te rog să pui tu apă rece într-un borcan. Pune până sus. Turnăm apă fierbinte în celălalt borcan. Dăm la o parte cana. Și mutăm puțin să se vadă experimentul mai bine.
Și acum priviți ce se întâmplă cu colorantul nostru. Observăm și tragem concluzii. Ce observăm? Zici că amestecă cineva, eu n-am amestecat în apă. Vezi, ăsta deja s-a dizolvat în apă, ăsta încă nu. Observi? Da, adică deși aici s-a colorat cumva, deci că apa deja s-a colorat cineva. Aici, iar aici încă nu. Colorantul roșu încă rezistă. Asta înseamnă că moleculele de colorant roșu din apa rece se împrăștie mai greu decât moleculele de colorant roșu pe care le-am pus în apa fierbinte. Putem să observăm cum temperatura influențează acest proces. Exact, proces de difuzie. Hai mai punem un strop? Hai mai punem un strop. Știi ce ar merge să se vadă și mai bine? Ce? Nu se vede mai bine? Observăm că există și o diferență de densitate. Particulele de apă se numesc molecule și pentru că mișcarea lor haotică depinde de temperatură, am observat foarte clar asta, aceasta știi cum se numește? Cum? Agitație termică. Wow! În mișcarea lor haotică, moleculele substanțelor se ciocnesc între ele, schimbându-și permanent traiectoria. Și cu cât crește temperatura, cu atât ele se mișcă mai repede. Mai repede, clar. Aceasta poartă numele de... mișcare browniană! Numele a fost dat în onoarea botanistului Robert Brown, care a trăit în secolul 19. Iar difuzia este o consecință a fenomenului de agitație termică. Inclusiv dizolvarea, de exemplu, tot difuzie este. Adică atunci când punem sare în apă. Sau zahăr în ceai. Chiar e un proces de dizolvare, nu e chimic, e fizic, dar nu știu dacă e difuzie. Dar fii atent că pădurile purifică aerul tot datorită difuziei. Deci să înțeleg că fără difuzie, atmosfera Pământului nu ar mai fi formată dintr-un amestec omogen de gaze. Iar câmpul gravitațional ar forma... pături distincte de gaze. Exact. Pentru că ele nu s-ar amesteca între ele. Deci și știi cum ar fi? Hai să ne gândim, care este gazul cel mai greu? CO2. Dioxidul de carbon. Dar ce crede că se redea Ceaușescu, nu? Și al doilea, după dioxid de carbon? Oxigenul! Practic, dacă ar fi așa, tu îți dai seama că noi oamenii nu am mai putea trăi, pentru că noi inspirăm oxigen și expirăm dioxid de carbon. Dar dacă oxigenul ar fi la al doilea strat, cum am ajunge la el? Păi n-ai ajunge. Niciodată. Totuși, exact difuzia accelerează și efectele poluării. Mai ales la orașe, acolo unde aerul pe care respirăm conține foarte mult praf, de ciment, de cărbune, de plumb, de cadmiu, de mercur, de oxid de fier, de oxid de cupru. Toate astea știu unde ajung? În plămânii noștri. Din cauza? Difuzii. Exact. Putem observa că senzațiile de cald sau rece sunt senzații subiective, dar gradul de încălzire a corpurilor este totuși o proprietate măsurabilă, iar asta înseamnă că poate fi determinat în mod obiectiv. Mama, aer superior de inferioritate. Unele corpuri sunt mai reci decât altele și numim asta... grad de încălzire diferit. Două sau mai multe corpuri cu stări diferite de încălzire puse în contact... interacționează termic. Uite, când recombine palmele, de exemplu, ce fac? Ia, freacă-le bine! Păi nu prea pot, cam un deget. Aoleo! După un timp oarecare suficient de lung, corpurile aflate în contact termic ajung la un echilibru. Adică vor avea... ce? Aceeași stare de încălzire. A. Pentru a măsura starea de încălzire a corpurilor, avem nevoie de o mărime fizică și ea se numește... ce faci tu? Temperatura! Temperatură! Unitatea de măsură în sistem internațional este... Kelvin. Instrumentul cu care măsurăm temperatura este... este termometrul! Auzi? Nu vrei să te duci tu la locul tău? Mai cam încălzit aici spațiu! Da, apropo de încălzit și spațiu, oare în cosmos este frig sau cald? Hai să vedem. Cu cât mișcarea browniană a moleculelor este mai intensă, cu atât temperatura este mai... mai mare. Mai mare. Păi și câte molecule avem noi în cosmos? Avem multe sau puține? Multe! Cum? Cred. Când ieși în afara Pământului, avem multe molecule? Între planete sunt multe molecule? Interplaneta. Zi. Nu știu. Sunt foarte puține. A, deci sunt puține, nu sunt multe. Nu. Și ne, practic e spațiu vid, nu?
Și pentru că nu sunt multe molecule, o fi cald sau o fi frig? Păi e rece, frig. Foarte frig. Îți dai seama? Știi câte molecule sunt? Aproximativ un atom pe un metru cub. Mă, deci și măsura, păi ești nebun. Un atom? Deci nici măcar o moleculă. Pe un metru cub de spațiu. Atât de puțin. Cred că e mult spațiu. Deci, și știi ce temperatură este în spațiu? Și ce temperatură e? Minus 270 de grade Celsius. Minus 270, leleu! Ai spus Celsius, nu Kelvin. Păi da, pentru că sunt unități de măsură diferite pentru temperatură. Kelvin e ca și cum ai spune metru sau kilogram. Cum ai spune metru pentru lungime, kilogram pentru masă. Și noi avem Kelvin pentru temperatură, însă cel mai des folosim Celsius, pentru că scara Kelvin are doar temperaturi pozitive. Și noi nu suntem obișnuiți cu modul ăsta de măsurare. De exemplu, 0 grade Celsius știi cât înseamnă? 273 de grade Kelvin. Adică atunci când vine iarna spunem, sunt 273 de grade Kelvin afară, doamnelor și domnilor. Ai înțelege? Păi aia e, de-aia folosim grade Celsius. Dar care e diferența dintre temperatură și căldură, vreau să spun? Bună întrebare! Dacă există o forță de frecare, o parte a lucrului mecanic trece în lucrul mecanic al forței de frecare. Această parte de energie se transformă în căldură. Iar căldura, bineînțeles că este o altă formă de... energie! Temperatura, am zis că este o mărime fizică de stare care descrie starea termică sau de încălzire a unui corp. La fiecare moment de timp, corpul are o temperatură. Adică tu acum ai o temperatură, dar poate după ce joci volei sub degetul, ai altă temperatură. Uite, uite, iau ce te spune acest temperatură. Eu cred că e rupt. Asta e viața. Căldura este mărimea fizică de proces care măsoară energia termică transmisă de la un corp la altul printr-un proces. Ha? Păi da, adică ai mărime fizică de stare. Așa. Și căldura este mărime fizică de proces. Care proces? Păi... procesul de încălzire, spuchicul, nu măsoară ca temperatura căldura corpului, ci cea pe care o transmiți. Înțeles. De exemplu, dacă tu ai mâna fierbinte, dă mâna. Eu păstat. Transfer căldură în palma mea, da? Așa. Acum vreau să te testez. Fii atent, stai un pic. Căldura măsoară ce transferi tu din palma ta în palma mea, da? Palma ta. Dar temperatura ce măsoară? Căldura. A cui? A corpului. Al tău. Așa. Aia e diferența. Termometrul pui la corp. Iar căldura măsoară procesul de încălzire sau de răcire pe care îl avem în funcție de interacțiuni. Hai, spune. Căldura este o mărime fizică scalară care se notează cu simbolul și se măsoară în James Prescott Joule, pe care noi românii îl pronunțăm ca Joule, nu este de fapt francez, ci este un fizician englez, de-am și zis Joule. Și-a trăit în secolul XIX, realizând o serie de experimente de natură să clarifice conceptul de energie, tipuri de energie, mecanică, calorică, electrică și relațiile dintre ele, ceea ce vom face și noi în zilele următoare. Deci, printre altele, Joule sau Joule s-a ocupat și cu un studiu al căldurii, așa-i? Exact, de-aia în onoarea sa, unitatea de măsură pentru energie se numește Joule și se notează cu simbolul J. J. De la Joule. Pentru acest experiment avem nevoie de un borcan cu apă fierbinte roșie și un borcan cu apă rece castravete, dacă te zici roșie, adică verde în cazul nostru. Și nu în ultimul rând un cartonaș. Vom încerca totuși cu o tavă ca să fim safe. Aoleu, zici că mi-e chiar foarte frică, aoleu! Bun. Crezi că o să cadă? Arde! Nu e bine, ne trebuie o mânușă, spuchii. Am făcut rost de mânușă. Și vedem acum ce se întâmplă. Bun. Ce se întâmplă cu cartonul nostru? Important e că le-am pus. Și acum, tot ce trebuie să facem, spuchii, dar vezi că nu sunt egale. Păi ajută-mă. Ține tu de ăla de jos și ține-o de ăla de sus, da? Hai, ține de ăla de jos, dar ține bine. Păi dacă mă ard... Voilà!
Mama mia, după miliarde de încercări, deci nu pot să cred așa ceva. Și ce vrei să demonstrezi? Păi, dar ce să demonstrezi? Mai cartonul între astea două? Nu. Păi și normal nu trebuia să cadă apa în ăsta? Apa, da! Apa fierbinte are o temperatură mai mare și am constatat că fluidele care au o temperatură mai mare au densitatea mai mică. Mai mică, exact. Știi cum se numește ce avem noi aici? Ține minte, stratificare termică. Și acum hai să vedem un proces de inversiune termică. Hai să vedem. Bă, tu că eu vreau. De ce spui? Că mi-e frică. Ia uite, s-au amestecat. Asta înseamnă că, practic, lichidul rece trece de desubt și lichidul cald urcă deasupra. Și uite, vrei să zic ceva? Așa se întâmplă cu furtunile. Aerul rece cu densitate mai mare, încărcat cu vapor de apă, coboară și aerul cald cu densitate mai mică se ridică. În felul ăsta se formează și curenții de aer. Dar asta este o altă temă. 1, 2, 3.